Hei, să te-ați găsit să facem un nou episod de Facecam aici cu The Red Mihai. Scuză-mă, nu dă Mihai. Cum? Nu știu. Dă Mihai Gamer. The Mihai Gamer. Gamer. Da. Intrăm și noi pe Minecraft solo. A intrat Alexe pe 18? Cum mai intru? E full. What the fuck? Ah! Ce? Da. Hai Alexe pe solo 15. Bine, hai. The Mihai Gamer, da. Nu uitați să vă abonați la el. Are câți abonați are Alexei? 56. 56 și am 79. Încă ne abonat și fac 80. 57 acum. Mă abonez eu la tine. Da, te abonez pe mișcă. Hai, 3 jucători. Așa, apropo, nu uitați să vă abonați și la el și la mine. Să nu uitați să dați un like, mai ales pentru că în sfârșit filmez și eu Cobiesul. Prima oară când, a doua oară când filmez Cobies Studio, pentru că m-am gândit, da, hei, știam, îmi place Obiesul, dar da, nu știu. Are câteva chestii, stai să vedem cât de bine se mișcă Obiesul. Da, așa se mișcă Obiesul. Ai. Nu știu, jambalai. Așa. Hai. Oricum o să filmăm și noi 20 de minute pentru că suntem boși de boși. Și am zis, hei, de ce nu? Bă, mi-aș porni facecam-ul, dar nu l-aș mai porni iarăși, pentru că iarăși stau pe facecam, iarăși nu, iarăși da, iarăși nu, iarăși. Și m-am gândit, hai, lasă facecam. Oricum, da. Și The Red Mihai filmează și el pe PC. Da, nu așa sau m-am încurcat eu? Da. Da, și el filmează pe PC. Nu uitați să abonați și la el. Pentru că face o treabă destul de bună. Bine, alteori se mai super pentru un game. Că măcar el nu face ca Ianis TV. Iar îmi pare rău dacă auzi acest mesaj. Dar chiar așa e. Ia zi, Alex. Nu știu ce să zic. Și că nu știu ce să zic. Ce are ce să zic? Nu așa că Ianis se mai supără. Hai zi, ia. Nu, da. Și că nu, da. What the fuck? Tu ai murit? Nu. Nici eu. Bossu! Scârbosul! Hai, acum ai murit. Da. Am avut tot ce să-i fac lui ăla, că cam un spel de căcat. Retardat. Da, el are skin-ul lui... Bă, du-te, bă, de aici. Skin-ul lui Max. Să vezi ce report îți dă ea. Să vezi că-s copii răi. Hai. Sau îți place ție aia? Știi că dacă răi capă, poți să scrii noci. Și îți dă... Da. Uite-l văd pe ăsta. Stai, Alexe. Deci, tu ești aici. Alexe, vezi că vine unul. Tomac și altele. Alexe, dacă ai săgeți, știi cum dai?
Vrea să sar pe... Hai pe solo 20. Hai. Da. Păi, să apropo, Dorel Mihai face și el, hai să vă zic ultima oară, de Mihai Gamer. M-am zis și cu el să facem un episod și mai ales m-am gândit pentru că, da, e... Gata. L-am luat. În că sfârșit. și el filmează pe PC, adică da, și el filmează și o filmează, adică toată lumea filmează, dar trebuie să ai gaming, adică wow! Stați De ce puțin. stingi mecheram? Deci așa să faceți când vreți să luați mai mulți ăștia, scrieți solo 20 și să uitați. Uitați acum. Așa, să vedeți acum. Vedeți? Ce v-am zis? Solo 20. Alele solo 20. Și cine vrea solo 20, puteți și voi să jucați orice solo 20, dar problema e că Mihai e un Mihai. Mihai e tocmai acolo, însă. A, da, ești tocmai acolo, Alex. Hai. Noi zicem Mihai, da, pe el îl cheamă Alex, dar noi zicem Mihai pentru că nu. Băi, sunt două centruri. Un centru albastru și un centru... What the... Oh, am eu aici. Oh my fuck. Da, oricum, noi jucăm pe serverul Gamester. Să nu uitați. Star Vegas. Pentru că... De ce nu? Deja cum mă duc peste ăștia. N-am nimic. Sabie nimic. Gata, a căzut jos. Ce prost. Nu se bat cu tot. Bun, termină cu multă mare. A, m-am gândit ce. Stai. Eu mă duc Hai. Un topor de lemn m-a ajutat. Mama, nebunesc fără mea. Erai fain, dar ai ajuns în expirat, frustrat și obez și el ești atât de cancer. Până și tu vede la live terminată că ți puteți veni, ești ok, vrei să dau? Ești în centru. A? Facem timp? Facem timp? Noi doi? Da. Alexei, nu te spăra de zic, dar nu fac timp, pentru că sunt lucruri singura. Dar hai că fac timp, că cu best friends. Oricum nu uitați Și ce am pe mine? Sunt full diamond în centru. Păi și eu, full diamond, cu topor de... Mor sus să nu mă ia cineva. Bă, dacă tot știu că am enderpearl-uri, dar... Da, de ce Eu nu? am golden apple. Eu folosesc ăsta, enderpearl-urile la final, când e să-l omor. Uite un... Ah! Bă, frate, chiar trebuie să-l folosesc! Uite am ender pearl și eu. Am căcat. Mereu pierd acum meciurile astea. Ia, uite-te Alex, pe mine, ia vezi, vine unul. Stai să văd. Dacă vine unul în centru... Nu, nu vin.
stai să Hai că văd. mă duc să văd ce-i bani. E unul care vrea acum să vină la mine la mapă. Stai să văd dacă îmi vine unul acolo. Stai. E unul. Alex vrea unul să vină. Doi! E unul sus pe Unde copac sunt? și unul vrea să dea cu Ender Pearl. A, s-a răzgândit. Aruncă în unul, cu săgeți. Ia uite ce bănânc eu. Unde sunt mai naiba, mă, sunt cele fac? În copacul ăsta de aici sau în alt? E unul acolo, uite. Unul e acolo și unul e acolo. Adică unul e în dreapta și unul e în stânga. Dar la stânga aruncă cu săgeți în ăla. Din dreapta. Ia uite-l mai ce aruncă. Parcă e mai OP decât tine. Alex ăsta te bate, are sabie cu Fire Asper și cu Sharpness. Stai pe ăsta. E cu ce ai? Știi ce am eu pe sabie? Îl bați, da, îl bați. Am Fire Aspect și șamne sunt. Care e mai bun? Păi da. E unul, ia, ce are ăsta? Ăsta n-are arc. Ăsta care e. O să vă mă. Dar și ăsta că am putea să vă bat. Ce fel, da. Am putea tot damage ăsta de la. Am putea ăsta. S-a aruncat după mapă. Eu mâncam Ender Pearl. Ai murit? Da, Prima de sus. gata. Și de ce te uiți, Alex, la câți abonați cresc? Mă uit și eu să vă pun cât. De ce vrei Ia, să... acum cât. Vrei să-ți crească abonații așa direct? Da, mă uit și Și eu. tot pe laptop joacă, apropo, am uitat să vă zic. De acum, noi acum vorbim pe Facebook, dar asta că am putea să vorbim și pe Skype. O să-mi fac, o să-mi intru înapoi pe contul meu de Skype, dar îl dătusem lui Anis înainte, dar să vedem. Poate să mi-l salvez. Sau nu, Iani și-a făcut un nou cont, da. Să vedem pentru că eu contul ăla am și eu chestiile mele, da, ce vorbesc eu acolo, probleme. Da, n-am voie să zic ce vorbesc eu prin contacte acolo, dar da, o să vorbim poate pe Skype, să-mi iau Skype și sunt acolo de vorbă, nu știu, bă, frate, asta. Pe mine nu m-ar interesa într-un film, da, nu știu, dar... Dar nu da, nu da. Nu mi-a dat sabie, ești nebun. Mie mi-a dat. Cu șamne sună și cu Fire Aspect. Mie nici măcar nu mi-a dat. Stai să văd. M-a să vezi acum. Stai să fac un minigame. Stai că facem noi așa un minigame mai creativ ăsta. Nu am blocuri, dar sparg bloc. Știi? Eu știi ce am făcut minigame. Știi la ce mă refer. Par din astea, diamond-uri fac iron-uri. Lasă-mi fac atât.
Alexei, Da? că n-am mult iron, bă, nu știu, bă, de ce n-ai, dar să-mi fac doar pentru cadul ăsta. Atât? Alexe, Ce? ai pe o insulă săgeți din alea cu care aspect? Nu am. Și nu sunt săgeți, arcul face foaie sport. Nu, dacă ai niște arcuri, tot tu. Arcuri? Turnul tău. N-am. Tu ai? Eu? Nu am. Eu mă Ai. duc peste unul acum. Eu m-aș duce în centru. Eu nu mă duc că vine ea și cu Ender Pearl și te... Nu. Stai bă, mâncare, Alexe, știi ceva? Să-mi fac o sabie ca să fiu pregătit, că fără sabie nu fac nimic. Tu unde ești? Nu ești în centru? Eu? Da, tu. Eu mă duc peste unul. Tu te duci mai peste unii. Eu nu știu, bă, Alex, dar sabia de piatră, nu. Păi nu o să fac nimic dacă e așa. Sabie de piatră. Hai să vedem, nu. Pe curte, stai, mă. Uite, mă, sabie, mă. Bă, nebun. Bă, dar nu ai mape de astea sunt, că eu m-am plictisit de mapele astea. Păi tu nu vezi? Oh! Au, Alexei, da? ghicește. Ce? Nu, ghicește ce mi-a dat. Nu știu. Ender Pearl cu din ăla se cheamă, cu arc de flame. Ia mă, ia stai că mă uit tot în ea acum. Mamă, păi dacă sunt în centru... Protection, Eve! Ești prost? Stai, bă, Protection, Eve. Buz, bă, buz n-am. Buz de diamond aș vrea. Dar nu găsesc aici. Uite, m-am găsit buz de diamond. Așa. Să vedem cine se mai pune cu mine. Că sunt în centru. Hai, Alex, tu mai ești? Eu te Tu văd. mai ești în viață? Stai să văd. Da? Tu mai ești? Nu. Eu mă uit la tine. Ce faci? Ai murit? Da, m-a aruncat în... O, al dracu, se dă unul șmecher, a? Uite sus la el acum. Sus acolo? Da, la el. Bă, vezi? Vezi că a venit unul pe insulă la ta sau? E unul fixă. E lângă mine? Unde e căcatul? Uite în fața ta. Drept în față. Nu-l văd. E drept în centru în față. E în centru? Uite acum, repede. Uite.
fugi. Hai, du-te. Oh, dă-i. Dă-i. Dă-i, Alex, dă-i. Dă-i. Hai. Cucă, cam așa. Ia ce câți, mă. Mai e 3 jucători. Ăsta e sus în turn. Sus acolo? Și unde e insula ta? Du-te înapoi la insula ta. Așa fugi. Du-te. Pe sus? Și acum fii atent. Stai, urcă-te sus. Îți arăt eu stanița. Stai. Vă mor. Ia, unde ești? Vezi că a ieșit unul afară. Uite, lângă insula ta e. Stânga sau dreapta? În stânga. Asta? Eu nu-l văd. Vezi că vine spre tine. Păi să E vină. blocul. Vezi că ăsta e full diamond. Care e încetat la team. Cum n-ai vivit? Câte are pe armură, băi, zi. Ăsta te rupe, Alex. Păi și eu am. Cât am eu cu armură. Dar nu pe unde e, că mă enervează ăla. Hai, vine spre tine, pune un bloc sus, pune un jos. Stai că mă uit pe tine. Stai unde. Uite! Vezi unde e ăla de lemn mai închis? Da. Uită-te drept în față. Pe dreapta. Să vezi două blocuri pus. Du-te repede în centru și după aia iei pe insulare. Să mă duc repede în centru. Da, și după aia o iei în dreapta. Hai, du-te. Stai puțin că o duc acum. Bă, e sigur? Sigur! Du-te, hai! Păi dacă e așa, stai să mănânc măcar un gol de nepot. Hai, du-te, fugi! Cu sprint, așa! Di! Ai ce? Și acum, uite! Vezi unde blocurile alea două puse? Uite astea de aici. Alea, unul mai sus, unul mai jos. A, da. Ăsta? Ăla, fii atent. Ăsta care am pus eu blocul Da, de s-a lemn? băgat jos de tot. Uite, îl iese la iveală. Uite, eu. Uite-l, mă! Camaș. Du-te peste el. Iau pe aici, pe insula la asta și îi pune mai blocuri. Și când te duci pe el, îi dai unul. Oh! Unde e aici? Stai că mă uit pe el. E sus, în turn. Vezi că vine. Vine jos. Fix la intrare. Alexei, vezi că vine. Uite, te-a văzut. Se uită, vezi că e sus aici. Fugi. Dă-i. Dă-i una. Dă-i. Mai niță și la rost, dă-i. Gata, Că camaș. Mai e unul, stai că mai e unul, mă uit pe el. Cred că Hai, capul păi, trage. uite-l în fața ta. Da, știu, În l-am spate, în văzut. spate. Du-te pe el, du-te sus în turnul. Stai că lui nu și am în mult spate. HP. Când vine ăla. Hai că câștigi meciul ăsta, Alex. Păi că camaș pe ei. Că n-ai fi să nu-l câștig. Lasă-l să vină el.
Mamă, ce... Camaș! Du-te sus în... Ia, stai că mă uit pe el. Vezi că la urcă sus în tur. Poți să te duci acum peste el. Nu, lasă-l să vină el acolo. Uite, s-a urcat sus. Îl vezi? Ia uite. Mamă, ce... Că camaș pe el. Alexe, Ce? tu ai canal de... Tu ai canal de IT? Da, Cum te cheamă, Blue Alex? da. Bă, l-omor! Dar cum n-ai să sar pe el, că camaș pe el, că nu mai acolo. Nu mai e Ender Mi-e Pearl? frică. Nu, ba da am, dar mi-e frică să nu... Păi du-te jos. Acolo, pe insula. Păi nu mi-e frică să nu cad, că după aceea... Nu cazi. Poate al dracu ce aruncă el acolo, că camaș. Dacă tu zici... A, n-am căzut. Vezi că vine. Mă bate! Uite. Oh, ui.